Bună și bine v-am regăsit la un nou episod din Free Fire cu noul update în care Free Fire a colaborat cu Cristiano Ronaldo, după cum ați văzut și voi. Și cam așa arată update-ul. Hai să intrăm și să-l vedem. Cu ce să începem? Avem niște schimbări la badge-uri. Uitați puțin. Ia uitați. Aici avem niște... Stați așa, să vă arătați cu la badge-uri, uitați cum arată acum când colectezi badge-urile. Vedeți? Așa, la rang. Acum vă arată premiile mari și puteți să le vedeți și în 3D. Și la Clash Squad la fel, cadeul și meciurile. Și ce vă uitați? La Clash Squad, care e pe primul loc, uitați, ăsta cu 100 de win-uri, ăla cu 25, ăla cu 8, ăla cu... așa mai departe. Și aveți și la rang la fel. Uitați-vă. Așa. Acum avem un costum nou la tokenuri, care e foarte strălucit, e foarte bun. Deci față de alte costume, uitați-vă cum, deci uitați-vă la asta și uitați-vă la asta. Deci așa. Deci foarte fain față de alte costume, uitați-vă, sau ăsta. Și așa mai departe. Pe aici nu se băga nimic în plus, sper să faci ceva și aici cam 7990 de astea, 8000 aproape și am ceaci cu ele. Mi-am luat cam ce mă interesea, emote-ul și pantaloni. Așa. Elite Pass-ul nu are rost să mai prinde, că sigur l-ați văzut. Vom mai face un episod care terminăm Elite-ul și în episodul care vom lua costumul de la incubator. Și să știți, am făcut episod când am dat la roata asta, am dat la Hacker Store, la Emote Challenge, dar nu s-a filmat și... Da. Cu GIF și la 2 persoane, cu perete Elite-ul, cu spargere de diamante, știți? Și nu mi s-a filmat, deci am luat emotul ăsta la Emote Party. Că nu prea am emoturi. L-am luat pe ăsta. Am luat pe ăsta. Cam am făcut GIF la 2 persoane. Am cumpărat Elite-ul și am mai dat la Hacker Store, la aia, la 2 spinuri, 3 la aripi. Și... da. Scuzați-mă. Și ce noutăți mai avem? Lobby-ul. Cred că ați observat. Pe la weapons, nu. La Evogan, nu. Așa, avem asta care am 2%. Asta trebuie să, când intri în lobby, îți dă un tratament gun care trebuie să dai într-o chestie din asta și îi dai heal și se face aici și când se încarcă asta, nu știu ce îți dă. Da? Nu știu, vedem. Am avea 2%, am jucat câteva meciuri și na. Când m-am tot abținut, am vrut să văd dinainte ce se va băga. Ce se va băga, ce s-a băgat. Nu mai este nimic. Pe Hacker Store am luat skin-ul pe Glue și ghiozdanul ăla. Ăsta se va arăt ce am luat, că nu ni s-a filmat și na. Am zis că se va arăt. Skin-ul ăsta pe Glue. Și asta la collection. Și scribuie acolo.
Nu aici, la backpack, uitați-l ăsta. Și am luat costum pe fată de la asta, de la Faded Wheel. Așa. Și camera la rip, n-am luat nimic. Dar o parte v-am arătat. Cam atât. La Clash Squad nu mai pot juca până pe 8/12, mai sunt 2 zile. Da, 2 zile. Deci pe 8/12 vine miercuri. Miercuri se va putea juca. Deci din miercuri dă drum înapoi acolo. Și cine mai rămas decât să dăm un meci la rang. Și
To the bottom of the bottle, I've been drowning, I've been floating away. Every other dollar that I got in bed, I probably went and pissed it away. I ain't fucking okay, I ain't liking it, babe. I don't even wanna talk, I'm just smoking my haze. I've been stuck in my ways, I've been stuck in for days. I've been staring at the clock as the radio plays. I'm enslaved. Yeah, rolling another, I'm stuck in my seat from the whole control of my speech. Yeah, I've been trying to get off this couch for a minute and a whole damn week. No kidding, I'm skinny, I cannot eat. Got a million motherfuckers that depend on me. Yeah, every friend in my family, from a girl, every fan I meet myself. I'm too on till I'm too off. Come down to make new thoughts, like jumping off of that rooftop. Whole life ever when I knew not to make moves based on my mood drops. Like who's lost? Like who's lost? It's yo, steadily killing me, running my brain full of shame, I don't wanna lose it. Full of stage, trying to find my pain. I see the sun coming out of that rain. My day really not tame, I'ma never slow down, I'ma never behave. Stuck inside this prison, inside this cage, it's taking over. Yeah, I'm a slave for you. Slave for you. Ripping harder, more less. Never stop, no rest. Till the stress is breath in my chest. Till it's diamonds wrapping my neck. Progress to a god from a goddamn mess. Hopeless, more tests, more blessed. Dug deep down trying to find my best. Find a beast, had to kill a conquest. I'm next. I'm too on till I'm too off. Come down,
like jumping off of that rooftop. Whole life never when I knew not to make moves based on my mood drops. Like who's lost? Like who's lost? It's yo, steadily killing me, running my brain full of shame. I don't wanna lose it. Full of stage, trying to find my pain. See the sun coming out of that rain. My team, really my team. I'ma never slow down, I'ma never behave. Stuck inside this prison, inside this cage. It's taking over, I'm a slave for you. Oh, you make me wanna talk back to you. Say it like that. If I hate you, then find someone new. Baby, but you know I never will. No, so I choke you down just like a pill. Say sorry. Oh, maybe I'll leave, baby, but you know I never will. No, so I choke you down just like a pill.